Venise timpul să părăsim Taveuni și să ne îndreptăm spre a treia și ultima destinație din Fiji. E vorba despre una din insulele grupului Mamanuca, văzut din elicopter cu o săptămână în urmă. Insula se numește Serenity Island. Pentru a ajunge aici a trebuit să luăm barca din Nadi. N-am exagerat în titlu, insula asta e extrem de mică, nici măcar cât un teren de fotbal. În prima noastră zi pe Serenity Island, Silvia a învățat să facă un coș din frunze. Coconut is very useful. Start from the roots, right up to the leaves. All useful. Mai întâi a fost captivată de modelul arătat de expertul fijian. Basket. Oh. Apoi, toți cursanții și-au încercat norocul. Like under, over, under, over, under. După câteva împletituri și noduri, rezultatul a fost, sincer, peste așteptări. În a doua zi pe Serenity Island am îngrijit cele aproximativ 20 de țestoase care trăiesc pe insulă. I think he's ready. Ele au nevoie de îngrijirea constantă a carapacei. După sesiunea de spa, țestoasele și-au văzut de lor, iar noi am profitat de faptul că insula e înconjurată de coral și am ieșit la o tură de snorkel. Nu a trebuit să notăm nici 5 metri pentru a găsi o sumedenie de specii de pești. Iar după câteva minute, peștii deveniseră cei care ne căutau pe noi. Pe final de zi am dat o tură de insulă din caiac. Yeah, baby. Nu puteam pleca din Fiji fără să beau kava, băutura tradițională fijiană. We put the kava inside here and kava powder and close it nicely the mouth of and with the fresh water. Are you okay? Makes me think of my childhood.
Clap. Relaxați la maxim, am încheiat ziua cu o tură de insulă la apus. Ziua următoare am descoperit cum taie figenii o nucă de cocos. Hola! Completemo! When it's drop down, when strong wind, That's what we hear on the roof. if you break a wrong way, will it be like not straight? Yeah, okay. Mai bună ca la Oșan. Finalul ultimei seri din Fiji ne-a găsit pe plajă, reflectând la lumina apusului asupra celor 2 săptămâni memorabile petrecute în arhipelag. Then we were young, too young to know better, not to fall in love. And we were sun, we were sun, we were everything we want, we were free, you and me, yeah, baby. And we were sun, we were sun, and we were sun, we were sun, we were sun. În episodul următor din Far From Home. Ajungem în Noua Zeelandă, luăm o barcă, mergem să ascultăm cântecul unic al păsării tui.